Am revenit la Bună dimineața. Și suntem mai mulți. Suntem mai mulți. Dar cu atât mai bine pentru că discuția e puțin mai altfel, e colorată. Vorbim despre medalii, vorbim despre realizări, performanță, podiumuri, întreceri sportive, etc. Mai concret, stăm de vorbă cu cei de la DHS Tibiscus, Timișoara, și mai întâi să lăsăm pe ei să se prezinte, după care vom discuta ce au făcut și ce vor să mai facă. Și unde sunt medaliile? Bună dimineața și bine ați venit! Bună dimineața! Bună dimineața! Începem de aici? Așa? Începem de acolo. Mă numesc Almăcean Alexandru și fac parte din echipa de șosea a clubului. Ok. Eu sunt Gildo Rogostaischi. Crivineanțu Cătălin. Și, ca de obicei, Marius Carnianski. Ce le-ați făcut de să așa speriați la ora asta? Băieții ăștia. Eu sunt în sesiune. Așa liniștiți. Bun, te-am Probabil înțeles. ați venit pe bicicletă, ați venit cu taxi, nu? Nu, acum suferă din cauza că a întrebat Bianca unde sunt medaliile și am uitat medaliile acasă. Acum suferim toți de un moment de retret, că n-am făcut așa cum era frumos să facem. Hai că vă iert. De data asta vă iert. Bun, am văzut pe ziare că vuiau știri cu cei de la Tibiscus, au obținut medale, mai concret. Mai concret, săptămâna trecută a fost colegul Alex Fodor și povestea de cele 12 medalii obținute la concursul de mountain bike de Fileu Jiului. Săptămâna asta venim și povestim din nou de 12 medalii, de data aceasta obținute nu la un singur concurs, ci la 6 concursuri, 5 concursuri, pentru că s-au suprapus atât concursul de ciclist de șosea, cât și de mountain bike, cât și un concurs de alergare la Băile Herculane. Și așa că între toate astea, din nou, echipa vine cu 12 medalii. Aveți totul notat aici, pregătit? Da, s-au adunat deja, le spuneam la colegi înainte că suntem mândri că am reușit în acest an, de fapt în aprilie și în mai, care sunt cele 2 luni de când a început calendarul competițional, am reușit să strângem 25 de locuri întâi pe podium, 13 locuri 2 și 19 locuri 3, așa că a trebuit să veniți cu hârtia, că nu le mai știm pe de rost. Felicitările noastre! Mulțumim! Cum a fost? A fost greu. Ați pedalat din greu. Presupun că la mountain bike e mai greu, dar noi la șosea am avut 193 de kilometri de făcut în 4 etape. Vorbesc despre concursul de ciclism Becheșaba, Arad Becheșaba, care a fost acum în weekend, sâmbătă și duminică. Unde echipa s-a clasat destul de bine. Avem un coleg care a luat locul 3, Alexandru Grosu, iar eu cu încă 3 colegi am venit imediat cu plutonul cu același timp pe locul 4, cum ar veni. Ne-am împărțit. Din punct de vedere al atmosferei a fost foarte, foarte bine, dar ca și organizare competiția a lăsat de dorit. Au fost foarte multe căzături în pluton, ne-am pierdut, comisarii de traseu ne-au îndrumat pe altă stradă, trebuia să ne întoarcem să recuperăm timpul pierdut. Sprintul în Arad s-a dat pe piatră cubică undeva după primărie, noi am luat tot în față, n-am știut că se face la stânga, am pierdut acolo iarăși. Da, a fost cam dificil din punctul acesta de vedere, dar concluzionând, a fost un succes pentru noi și sperăm să fie tot așa și în continuare. Dar aveți un început minunat. Trebuie să spunem că este vorba despre a 14-a ediție a supermaratonului Becheșaba, Arad Becheșaba, un concurs organizat în parteneriat de Primăria, Prefectura Arad și de un club sportiv din Becheșaba, partenerii din partea maghiară. Este un concurs de 2 zile, aproape 100 de kilometri sâmbătă, aproape 100 de kilometri duminica. Este un concurs nu doar de ciclism, este un concurs la care există în fiecare an și probă de alergare, deci sunt oameni care alergă 100 de kilometri sâmbătă, 100 duminică. Este și concurs de role, iarăși,
poți să mergi 200 de kilometri în 2 zile pe role. De asemenea, este un concurs de ștafetă, atât la alergare cât și la role se poate merge și pe segmente din respectiva, pe bucăți din respectiva distanță. Este 14-a ediție, de aceea veșnicele bâlbe organizatorice nouă ne par ciudate și, mă rog, asta este. E un concurs foarte frumos, e un concurs foarte greu de făcut, pentru că să stăpânești, până anul acesta a fost cu număr nelimitat de participanți. Anul acesta au limitat la 80 de români, 80 de unguri la fiecare dintre probe și atunci a fost și oarecum mai compact, pentru că s-a însuit în special lumea care știa ce înseamnă să te dai cu bicicleta. Sosirea a fost mai compactă, nu s-au întins pe kilometri foarte lungi și să asiguri o porțiune de traseu, vorbesc de siguranța de traseu acum din partea poliției, atât maghiare cât și române, să asiguri pe o distanță de 10 km cât sunt întinși alergătorii, cicliștii, rollerii și așa mai departe, totuși este o chestie dificilă. Nu au fost naționaliști printre participanți? Nu, dar au fost discuții destul de aprinse. Au fost discuții întotdeauna, partea maghiară, care ea vine mai mult cu partea de organizare, încearcă să-și tragă către sportivii lor rezultatele mai bune, dar anul ăsta asta a fost, coleg. De fapt nu e anul ăsta, pentru că și anul trecut am avut o clasare extraordinar de bună. Anul trecut la fete au fost locul 1, locul 2, locul 4, au fost ocupat de fete de la noi, de la club. Ceea ce nu știu dacă le-a picat chiar bine, dar anul ăsta n-am reușit. Adevărul este că nici n-am mers decât cu 8 sportivi și fiind prea multe acțiuni organizate simultan și dintre cei 8 sportivi, totuși clasarea pe un loc 3 și restul de locuri 4 obținute, pentru noi este un lucru foarte bun. Bun, eu am găsit ceva pe net despre Ploiești. Ce ne puteți spune? La Ploiești au fost 2 trasee de mountain bike, unul de 35 de kilometri, unul de 70. Majoritatea din echipa noastră a participat la 35 de kilometri, dar am avut și la 70 participanți. A fost organizat destul de bine, dar cu mici excepții. Traseul a avut deficiențe la marcaj. Cum apare pe aici? Câteva poze am găsit pe site-ul lor. Deficiențe destul de mari la marcaj. Ajungeai într-un anumit punct și arbitrii care trebuia să fie acolo nu erau în acel loc și Se odihneau. fiind în primii concurenți, deviai de la traseu, trebuia să te întorci, pierdeai locul care l-aveai în frunte, trebuia să tragi din nou, să revii. Înțeleg, deci probleme cu organizarea a fost și aici, cam peste tot, văd că dați peste probleme organizatorice. Mai adevărat că efortul pe care l-au depus cei de la M2 din Ploiești să organizeze ediția din 2011 a Cupei M2 Sport au fost extraordinar de mari. Au încercat o chestie destul de greu de condus și de pus în practică, respectiv sâmbătă a fost un concurs de șosea 100 de kilometri, la care clubul nostru a avut 2 reprezentanți, obținând un loc 1 și un loc 3. Iar duminică aceiași oameni s-au chinuit să pună în practică și concursul de mountain bike, la care au fost înscriși, dacă eu țin bine minte, 450 de participanți. Deci, iarăși, greu de pus în practică 400 de oameni pe care să-i deplasezi, să-i supraveghezi, să-i cronometrezi, să-i aranjezi pe timp, pe categorii și așa mai departe. Mă asigur, tot timpul există lucruri de criticat la orice competiție. Din păcate, e greu când Cătălin alături de mine și cu colegul nostru Laurențiu Bogdanescu de la Lugoj, care amândoi au obținut locul 1 la categoriile lor și de fapt au venit și primii 2 în clasamentul general la proba scurtă, a trebuit să se întoarcă de mai multe ori din drum, pentru că din cauza marcajului fie prost, fie a oamenilor care lipseau arbitrul de traseu, mergeau 500 de metri, constatau că au dat într-un gard, se întorceau, întrebau, nimeni nu știa, stați să vedem, nu timp pierdut, îți ieși din mână, îți ieși din ritm și na. Din fericire pentru noi nu s-a văzut, adică am obținut și de această dată 3 locuri 1, un loc 2 și 2 locuri 3, dar poate erau mai bune aceste clasări dacă am fi avut șansa unei organizări perfecte. Sigur, este și greu să organizezi la atâția oameni, este și greu să faci un concurs de 2 zile, dar
până la urmă, când tragem linie și adunăm locurile, contează, a ieșit cu bine, nu s-a accidentat nimeni. Trebuie să spunem, de exemplu, că la concursul de la Liman avem un coleg de club care a căzut și a stat 2 săptămâni în casă cu fisură de bazin. De data asta echipa n-a avut astfel de evenimente neplăcute și suntem bucuroși că au venit acasă sănătoși și au contribuit la cele 12 locuri pe podium tradiționale ale weekendurilor de până acum. Și mai mult văd că la Ploiești, mă rog, taxa de înscriere a presupus și un pachet pentru fiecare. E adevărat ce găsesc la ei pe site? Că s-a primit În mare parte la toate concursurile. un stick, da? Deci cam peste tot se procedează în felul ăsta. Aici ați primit și chipsuri, văd că... Da, e adevărat, ultimele 2 concursuri, mă rog, ultimele două din ultimele 4 concursuri la care au participat au avut sponsor un producător român, Nu dăm nume, da? Nu dăm nume, nu, care face pungulițe cu chipsuri sau cu popcorn sau așa mai departe și fiind sponsor de acolo, într-adevăr, în plasă a fost nu neapărat că ar fi foarte sănătoase și foarte bune la concurs, dar cel puțin sunt un lucru foarte frumos și chiar dacă nu mănânci înainte sau după, probabil după. Așa, și câteodată un gel energizant, un bidon pentru apă, o revistă și, mă rog, multe alte lucruri care depinde de sponsor și ce au avut la dispoziție, asta s-a oferit la fiecare participant. Mai mult decât atât, aici a fost în buna tradiția unor maratoane, a fost și o pasta party sâmbătă. Din păcate colegii mei n-au reușit să găsească locația, dar am citit pe forumuri că a fost foarte multă lume, s-a lăudat că a fost bună, ceea ce iarăși este un lucru foarte frumos, pentru că după ce te-ai dus și ai tras 70 de kilometri, de exemplu, astea chiar sunt un lucru care va pica bine. Spuneți-mi, vă rog, știu, în momentul în care vă prezentați la un anumit concurs, să zic așa, există discuții de genul, bă, ăștia de la Timișoara au câștigat, trebuie să fim mai atenți, adică o chestie prin care nu neapărat să provocați o teamă, să zic așa, în rândul adversarilor. Să vorbească lumea despre voi ca și cum, bă, ăștia sunt mai... Discuții tot timpul, dacă n-ar fi concurență și vorbe între noi, n-ar mai trage nimeni. N-ar mai fi concurs. Da, n-ar mai fi concurs. Dar au fost unele competiții la care clubul a participat în număr foarte mare și automat când vezi o echipă în aceleași echipamente și pregătiți acolo la linia de start, îți provoacă așa o teamă, oarecare teamă și e normal, e normal. Că și noi când vedem alte echipe bune, wow. Da. Dar mă gândesc că aceeași oarecare teamă provocăm și noi. Și așa apucați să vă studiați, nu știu, să studiați adversarul, bicicletele. În primul rând uităm la biciclete. Uite la asta, Fiat, cât costă. În mare parte deja ne cunoaștem între noi și știm cam fiecare cum trage. Da, știți la ce să vă așteptați. Deci există în peisajul și de șosea și de mountain bike, acum dacă vorbim de ciclism din țară, în ultimii 2-3 ani, de când este o explozie a maratoanelor, a concursurilor de mountain bike, mai puțin la șosea, unde România nu stă chiar atât de bine, deci față de mountain bike este o discrepanță extrem de mare. Există câteva echipe și acum când zic câțiva zeci de sportivi despre care chiar s-a auzit și care cam la fiecare concurs la care participă ocupă loc pe podium. Și atunci, sigur că în momentul în care te întâlnești până la start, toți suntem foarte buni prieteni și își împrumută unuia altuia ceva ce are nevoie la bicicletă sau chestii de genul acesta. Pe perioada concursului e lupta care e cel mai bun, iar după aia am văzut în ultimul timp aproape la toate pozele de pe podium, cel de pe locul întâi invită pe cei de pe 2 și 3 și fac o poză de grup, nu doar așa fiecare cu locul său, ci toți împreună pe treapta cea mai de sus, asta ca o urare pe viitor să fim toți acolo și e o prietenie, e o relație de respect, sigur nu în timpul cursei când fiecare încearcă să obțină cel mai bun rezultat. Mai mult decât atâta, nouă ni s-a dus vestea și Gil aici lângă mine poate să confirme că la unele concursuri unde mergem și mai este și tombolă, nu suntem văzuți prea bine, pentru că anul trecut Gil la câteva concursuri la care a mers unul după celălalt, la tombolă a avut noroc și a câștigat de fiecare dată o bicicletă. Așa că atunci când mergeau acolo ziceau iar au venit ăștia, iar va lua Gil bicicleta. Da, apropo de acest sport, mereu m-am întrebat, dumneavoastră sunteți mai în măsură să-mi dați și un răspuns, bineînțeles, cam cât la sută în procente, ca să zic așa, cât contează tactica
să presupunem că în fotbal fiecare apreciază, bă, tactica e pe acolo. Într-un alt sport, să zic așa, în tot o întrecere pe șosea. În mare parte ține și de ambiție, foarte mult. Pentru că dacă după un anumit punct pici psihic, ai pierdut tot. Și în mare parte și startul contează. Dacă ești în primii și te ții acolo în pluton cu cei mai buni, ai șanse foarte mari. Deci startul, Da. ca și în curse de altfel, e foarte Da. important, nu? Și în... Foarte repede ne apropiem de final. Pentru ce vă pregătiți? Ne pregătim să ne bucurăm și de locul 3 la Hercules Maraton al colegii noastre Elena Fodor, care tot a fost la voi în emisiune. Da. De cele 2 locuri întâi la concurse de MTB de la Brand, de Lord of the Rings și Chesdi Maraton de la Târgu Secuiesc. Ne pregătim intens pentru Cupa Concordia, care va fi în 4 iunie la Cluj, la Lugoj, și pentru unul dintre concursurile de foarte mare tradiție și foarte grele de mountain bike, Mediaș Maraton, Maratonul Medieval Mediaș din 11 iunie. Și de asemenea continuăm să ne preocupăm de organizarea unui concurs pe care îl facem în comun cu Concordia Lugoj, Baicata Greșița și administrația site-ului Natura 2000, concurs în 25-26 iunie la Muntele Țarcu. Mă gândesc că Mulțumim. ați dat deja comandă de un dulap nou la club, nu? Îi vin medalii, Nu, de medalii rafturi multe. pentru, de dulap nu, de rafturi pentru Rafturi, polițe, da. pentru plăti polițele. Mulțumim mult că ați venit. Și noi mulțumim. Noi ne revedem mâine la ora 7. consider. Ne auzim și pe 99,1 FM, așa cum îmi place mie să zic. Să aveți grijă de voi și să aveți o zi minunată.